Hai, salutare, prieteni buni! Bă, am văzut aici pe Small Boy că îmi scrie ale cum se curăță bătrâni care sunt afumate și lăsate la mulcegaie. Deci, bună întrebare, dar să știi o chestie, ale nu sunt afumate, deci îți doar ținute la sare și după ce le scoti la sare, le țin o perioadă să se scurgă, să se zvânture în atelier, am un atelier unde le țin, unde e curent de aer și după o perioadă, să zic, de exemplu, șuncile, le țin cam 2 luni. Așa, salamul cărnațul care îl fac cu mucegai, îl țin undeva la 3-4 zile. Da? După aia se bagă, deci eu am un beci făcut, am un beci în pământ unde îmi țin temperatura reglată între 10 și 12 grade și umiditatea am cam 80%. Da? Deci după ce am făcut salamul sau cărnațul proaspătă, la agăț acolo și îl spreiez, da, cu mucegaiul ăsta nobil, care nu trebuie cruțat, că e comestibil, e un mucegai nobil care se mai numește Pericilinum nalgiovense. Da? Deci ăsta nu-i rău, îl găsești și de cumpărat pe internet, este de cumpărat, dacă scrie acolo mucegai nobil pentru salam, îți dă. Eu ce fac de obicei, bag mațele în care fac salamul și cărnațul, le țin în mucegai nobil din ăsta cu apă amestecat și după aia bag carne în nas și fac cărnaț sau salam, înțelegi? Și după ce îl ții în beci sau undeva, să fie, cum ți-am spus, 10-12 grade și umiditate 80-90% pe acolo, o să în câteva zile începe să se albească deja. Și asta protejează foarte, foarte mult pentru prevenirea altor mucegaiuri sau ca să nu se strice sau pentru muști sau alte chestii. E o chestie foarte, foarte bună. Și în plus de asta dă un gust, are un gust foarte bun, ca ciupercă. Deci are un gust aparte și foarte, foarte bun. Atât am să spun, vă țin că bătrânii rămână.